Bună dimineața, fermierul vostru preferat. E undeva la 7 dimineața. Am să vin mai de dimineața asta, să mă duc cu câinele după amiază până la urmă. Îmi fac repede treaba la animale, scot puii din eclozor, tot ce e nevoie să fac. După aia o să intru în solar, o să trag pe curarea. Și dacă am timp astăzi, mă o să iau și restul de răsaduri. Ori le pun azi, ori le pun mâine, văd. Și vă iau cu mine toată ziua. Îi mut pe ăștia mici, pe prichindei, îi mut pe toți în maternitate și îmi continui treaba la animale ca să pot să mă apuc de agricultură. Deci planul ar fi următorul. Am aici o țeavă. Stați două secunde că s-a oprit, s-a oprit. Am aici o țeavă și mai una paralelă pe undeva pe pământ. Am mai fost acoperită de pământ în timp. M-aș lega la ea. O să aibă robinet odată la intrare și odată robinet încolo. Dacă vreau, de exemplu, să aud încolo, oprez robinetul ăsta. Dacă vreau să aud doar solarul mic sau pomii. Dacă vreau să aud doar solarul ăsta mare, opresc de acolo robinetul și doar apa se va duce doar aici înăuntru. Să-i dau drumul, vă pun pe trepied că o să dureze. Am băgat teu aici, acum o să plec cu o bucată de țeavă, o să-i pun robinet, v-am explicat la început de ce. O să tai după aia și aici, să-i pun robinet și aici, să nu mai pasă pe ceapa în partea elaltă. După aia o să-l trag înăuntru și îi pun capacele, nu, de fapt o să-i pun un teș înăuntru, să plece dreapta, stânga, îi pun capacele și după aia mă apuc să trag furtunele de picurare. Vă pun tot așa pe repede înainte, că durează un pic până stânga, se apune. Da, mi-a dat de la magazin ce nu trebuia, n-a fost nici atent. Am 32 și aici vine 25 aici. Și eu vreau să plec în continuare cu țeavă de 32. Să mă duc la magazin ca să-mi iau alte, dacă nu pot să fac treabă. Sau mai există varianta 2, să mă duc până în magazie să caut, ar putea să mai am eu un T care să fie toate 3 cu 32. Deci pe ăsta l-am legat degeaba, m-am muncit degeaba. Sper să am în magazie, că am făcut o cutie, toate teurile pe care le-am strâns, coturi și toate astea, le-am strâns pe toate grămadă, pardon. Și sper să am unul de 32, toate 3, că dacă nu trebuie să mă pun la magazin și o să pierd 50 minute aiure. Țineți în pumni. 30 de secunde mai târziu, am găsit victorii. E prima oară când trebuie ceva sau am nevoie de ceva și găsesc. Deci am salvat 10 minute, m-am dus să desfac calea și să-l pun... Să-l pun pe ăsta. O să mai caut unul, nu? Pentru că mai trebuie unul solar, pentru că vine o singură țeavă în solar și o să-mi plece două după aia. Sper să mai găsesc încă unul, hai că m-am bucurat degeaba. După cum așteptam, nu mai am încă unul. O să mă să-l prind pe ăsta ca să se facă 10, sau mai aproape de ora 10, că nu știu exact la cât este de acolo la magazin. Și să nu mă duc să stau degeaba. Mă duc, îl desfac pe ăla, îl pun pe ăsta, bag câinii înăuntru și mă duc până la magazin. M-am bucurat degeaba, m-am bucurat 50%, cum s-ar spune. A venit mâncarea, am luat teurile astea acolo, să mă apuc să car asta și după aia voi continua la solar. Așa arată situația aici, o să mai vină un robinet acolo. O să-l îndrept, nu știu cum o să fac asta, și o să-l iau, o să-l duc, o să-mi intru, o să vin undeva în zona aia, să-ți că vă arăt imediat să închid ușa asta, o să vin undeva în zona aia de acolo, o să-l leg odată la mijloc aici, să stea, că mă interesează să plece de aici, așa în linie, să plece apă pe fiecare rând, v-am spus că aici o să fac grădinițele de mărar, pătrunjel, toate cele, și automat, dacă el va veni, așa, până în capăt, voi putea trage robineți și pe partea asta ca să-mi iau de ce e aici. Să vedem cum reușesc să-l trag pe ăsta aici, să-i pun un T, după aia să plece o parte acolo capac, o parte aici capac și aia e. Sper să reușesc tot astăzi să iau și răsadului. M-a sunat doamna ieri de la răsadului, dar am fost full și n-am avut timp să răspund. O să sun eu astăzi și să văd dacă pot să mă duc mai pe după amiază să iau. Dacă nu, în cel mai rău caz mâine dimineață, că sigur mai are și... Cred că așa o să fac mai bine ca să nu mă mai glumerez. Vă pun pe repede înainte cum trag furtunul, cum mă chinui singur să trag furtunul înăuntru și să-i pun tăie și să-l tai și toate cele.
Bun, am pus teu aici. Am plecat cu ea, adică o să plec acum cu ea în partea aia. I-am băgat un țăruș, stai că eu nu prea mai văd. Așa, am băgat țărușul acolo ca să pot să o leg, să stea întinsă până acolo. Acolo îi pun un capac. O să fac treaba asta și în partea cealaltă și după aia mă apuc să trag picurarea pe fiecare rând. Intrați în partea asta. Op. Mai am să mai pun robinetul afară. Să mă iau autofiletanta, să mă apuc să dau găuri și să pun robineții și să trag furtunele de picurare. Am terminat jumătate de solar, am tras picurarea până aici și mai am părțile astea și după aia o să facem testul. Nu o să trag și pentru vinete, gogoșari și ardei. Îi las să se plantez mâine, sper. O să iau răsadurile mâine de dimineață. Le plantez și după aia imediat vin cu banda de picurare în dreptul rândurilor. N-are niciun rost astăzi că poate văd mâine că nu vine picurarea pe rând. Am terminat de tras picurarea, am și testat-o, vedeți, toată merge, da? Aveam o problemă, nu mergea furtunul ăsta, deși nu e capătul, ăsta e ultimul. Am zis, bă, n-are cum să n-aibă presiune ăsta și ăsta să aibă. Ăsta, dacă era normal, nu avea, n-ajungea apa pe la el, să zicem. Și zic, bă, hai să desfac ăsta să văd. Și văd că e niște picioare de aici, a? Și era domnul în furtun. Haide, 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 du-te de aici. Și domnul a ieșit de la presiune, în fine, n-a ieșit, a fost aruncat de la presiune. Și o să-l testez acum iarăși pe ăsta. Gata, acum și ăsta dă ca celelalte. Gata pe ziua de azi. Sper să iasă vlogul ăsta de 10-15 minute măcar. Am trebuit să trag picurarea. Mă duc să fac la animale. Mă duc să mă duc cu Teddy la doctor. Vai, dacă de pufoasă și cât de frumos e. Este un pic. Nu-i să văd ochii. Vai cât de frumos e. Deci ăștia astea sunt ca muțatele, să înțeleg. Atacă la picioare de... Oh, păi dar tu știi cum sar. Dar îl mai bate și... Cum le prinde, câte una le ciu, câte unele, uite cum le face. Le calcă de stracile. Nu că nu are nici coc. Am venit să mai au iară 60 de ouă din această rasă. Ei, știți că deja i-am, sunt micuți. Și am să mai au 60. O să vă las numărul undeva pe ecran pe aici. Să-l sunați, dar trebuie să vorbesc din timp pentru că are listă. Eu am vorbit cu o lună jumate înainte ca să pot să mai au încă 60 de ouă de... Și spuneți că veniți din partea mea și poate, poate vă face o reducere. Uite, s-a băgat asta să fac ouă. Uite. Hai, 10 lei, gata, a făcut 10 lei. Da. Radisson Blue. Asta. Ea e mai rușinoasă, încă nu e obișnuită cu camera. Nu, nu, nu e rușinoasă, că mai fost la ședință foto. Hai, figurantă, să înțeleg. Exact, exact. Știe să stea.
Ce frumoasă e. Cât de mișto le-ai făcut ăsta? Eu l-am le-am pus folie, știi? Și fac ouăle mereu în astea sau unde fac ouăle? Nici de-ale dracu. Ah, am înțeles. Păi le-am dat tot, le-am spus. Ba să bag acolo, uite, uite. Stai să o vezi, uite, e alta la urmă. Da, da, da. Ai văzut unde da, da, da. Și că să le pui așternut, curat sau... Resturi de pui. Haide că știu cum faci, că și ei mie nu fac la fel. Deci, dar vezi că doare pe piele, știu cum e. Și pe piele. Să mănânce iarba. Pentru că... Este scandalagiu. Asta e ca moțata aia albă, doua miu. E exact la fel de scandalagiu. Dar aveam unul... Să bătea cum intra aici. Deci n-avea nicio șansă să supă. A venit și asta întârziată. Știi cât era de rău? Din aprilie. Uite, asta am prins-o din aer. O vezi? Uite-o. Da. O vezi? Da, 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 se vede că e diferită. Dar și alea au copul frumos. Și asta totul l-ai făcut, asta înăuntru, nu? Căsuța asta? Da, toate, ce vezi ce frumos l-ai făcut. Singur. Da. Nu. Astea dacă le scap, plâng toată ziua. Dar măcar să le scap după ce le plătesc. Este? Corect, da. Am fost, am luat ouă, am luat 62 de mătase ca să-mi fac familiile zdravă de la anul. Și acum l-am luat pe domnul și... Mergem iar la veterinar, mergem în altă parte de data asta. Stați că văd că de acum ține Teddy vlogul, din păcate. Sper de data asta să rezolvăm, mergem în altă parte, oamenii sunt un pic mai profi și o să se uite și la, o să facă o ecografie, să vedem exact ce are și cum putem face să nu mai merg și săptămâna viitoare, toate zilele și să pot să mă ușu la treabă liniștit. Nu o să cred că o să pot să filmez de acolo, așa că o să vă dau un update după ce termin cu el. Zi, Teddy, pa! Zi-mă, pa! Așa. Așteptăm pe un doctor, dar avem o mică problemă. Asta mic trage gaze într-una. Dar e fericit. Merge acasă, băiatul. Așteptăm să ne spună, să vedem ce a avut. Sau ce are. Am terminat la veterinar. Ăsta mic e mult mai bine. Are o indigestie mai agresivă. Avem tratament. Mă duc acum până la farmacie să iau niște pastile și miercuri mă duc cu el la o radiografie, ca să fim siguri că doar asta a fost. Și sperăm de săptămâna viitoare să nu mai avem probleme, Teddy, și să îi dau și eu drumul la treabă ca lumea, da? Facem așa? Hai bine, cum le spunem? Hai să le spunem. Și nu uitați, până data viitoare, susțineți producătorii locali. Pa!